revenit și cu episodul mult așteptat, nu? Legat de costuri, că asta a interesat pe toată lumea. Cu ce să începem? Începem cu începutul. Adică cu ceea ce s-a concretizat acum un an, tot în ianuarie. Da, tot undeva pe vremea asta s-a întâmplat. Tot undeva pe vremea asta, chiar 16 ianuarie, era făcut calculul estimativ, Da. unde am încercat să estimăm toate costurile pentru structura izolată la standard de casă pasivă. Ce ne interesa și pe noi la momentul respectiv cel mai mult. Exact. Și aveam la momentul respectiv o estimare a costurilor pentru această structură, care include beton, armături, elementele izodom pentru izolarea pereților, Da. termică a pereților, izolație fundație, structura de lemn a acoperișului și izolația termică a acestuia. Și v-am estimat eu atunci pentru o suprafață de 208 metri pătrați cât are casa. Da. Casa este parter plus mansardă, dar o mansardă cu parapeți înalți, astfel încât toată suprafața mansardei este utilă. Și avem, la momentul respectiv, avem un cost estimat de 217 euro pe metru pătrat, Da. construit, desfășurat. Iar în urma Calculelor pe parcursul da, cu emoțiile de rigoare, să nu depășim aceste costuri estimate, avem totuși o creștere a costurilor, dar nu foarte mare, ci de 1,87 euro pe metru pătrat, adică în loc de 217 euro plus TVA, avem 219 euro plus TVA. La total ar fi o diferență de 389 de euro. Ceea ce nu neapărat că ne-am mișcat bine, însă pentru că nu toate materialele sunt achiziționate de la Izodom și nu putem garanta prețuri fixe, ci variază pe piață, însă ați avut noroc că, deși la beton a crescut prețul, l-am găsit la un preț foarte bun. după intense căutări, și însă la oțel a scăzut prețul și oarecum s-au compensat. Însă, așa cum v-am spus de la început, de când am început această relație, v-am oferit posibilitatea de a controla direct atât prețurile cât și calitatea materialelor pe care le-am folosit pentru această construcție. În ideea în care puteți alege și puteți decide, pentru că până la urmă banii sunt la dumneavoastră și decizia trebuie să fie tot la dumneavoastră. Și bineînțeles cu asistență din partea noastră, însă și cu ceva muncă din partea dumneavoastră. Așa cum spuneați, la beton și la altele a trebuit să faceți ceva căutări pe piață. N-a fost o problemă, mie chiar mi-a plăcut partea asta. Am stat, mi-am făcut cunoștințe, am dat telefoane, am vorbit cu lumea și uite că ajungi unde trebuie până la urmă. Bun. Deci, ideea de bază este că, deși contractul s-a semnat pe 16 ianuarie 2023, iar casa a fost construită în luna noiembrie, pe toată luna noiembrie, avem o diferență de cost de doar 389 de euro, adică total cost 219 euro pe metru pătrat, construit, desfășurat, plus TVA. Atenție la care se adaugă și costurile cu manopera și cu alte materiale și
servicii. De exemplu, s-au mai adăugat pe lângă manoperă țevile pentru canalizare, Da. traseele de COPEX prin fundație, ignifugarea lemnului și alte câteva costuri mărunte, ajungând de la 219 plus TVA ar însemna undeva la 260 și ceva de euro, Da. iar totalul este de 381 de euro pe metru pătrat. Asta cu tot cu mâna de lucru. Cu mână de lucru, cu TVA totul inclus, casa așa cum ați prezentat-o în episoadele anterioare. Și aici trebuie menționat că structura este și izolată, adică avem 20 de centimetri de izolație termică, polistiren extrudat, grafitat la fundație, Da. inclusiv socul, fiind o fundație tip radier general și izolată termic integral. La pereți avem izolație cu izodom 45, în total 30 de centimetri de izolație polistiren grafitat, densitate 30 de kg pe metru cub. Materia primă este neopor de la BASF și la acoperiș avem deocamdată doar 20 de centimetri de polistiren grafitat, însă, așa cum v-am spus, mai este necesară adăugarea încă 10 cm. Recomandarea mea este să fie o spumă aplicată, poliuretanică aplicată mecanizat. Da, și asta și o să facem, v-am spus și în episodul trecut. Da. Deci suntem obligați acum. De ce? Pentru că dorim să certificăm această clădire, să o certificăm pasiv și dorim să obținem o locuință performantă din punctul de vedere al economiei de energie, dar și din punctul de vedere al costurilor. Să vedem Așa ne-am dorit. cât va ieși până la sfârșit, însă în niciun caz nu va, dacă plecăm deja cu structura izolată termic de la 380 de euro pe metru pătrat, nu cred că vom sări de undeva 650-700 de euro. Bineînțeles, asta va depinde foarte mult de finisajele pe care vi le doriți acolo, pentru că putem ajunge și la 1500-1600 de euro lejer, cum sunt prezentate casele pasive ca și costuri pentru cele clasice. După plăcerea lui, o să încercăm să găsim ceva calitate-preț bun, nici cel mai scump, nici cel mai ieftin. Da. Să ajungem la un preț decent, zic eu. Un raport calitate-preț optim, pentru că până la urmă este o locuință, nu trebuie să fie neapărat de lux ca să vă simțiți bine în ea. Exact. Și cum v-am spus la început, din calculul pe HPP am încercat să obținem pentru fiecare suprafață opacă, adică pentru radierul general pentru fundație, cei 20 de centimetri de polistiren grafitat. De ce grafitat? Pentru că pe toate suprafețele, pentru că are un lambda ceva mai scăzut față de EPS-ul alb și ne ajută la coeficientul de transfer termic. Și suntem fără să facem eforturi mari și financiare, dar și de lucrări suplimentare, suntem într-o zonă confortabilă unde reușim să scoatem lejer sub cei 15 kWh pe metru pătrat pe an ceruți de Passive House Institute. Okay. Și pentru suprafețele opace, același institut pune condiția ca să nu avem mai mult de coeficientul de transfer termic prin suprafețele opace, să nu fie mai mare de 0,15 W pe metru pătrat Kelvin. Da. Însă noi suntem într-o zonă confortabilă, deoarece la fundație avem 0,12
La pereții izodom avem și din calculul PHPP, dar și din certificarea pe care o are izodom. La același, este singurul material, singura componentă pentru construirea structurii unei case care are certificat de componentă pentru casă pasivă și obținem 0,10 W pe metru pătrat Kelvin. Da, pentru pereți, ok. Pentru pereți, iar pentru acoperiș cei 20 de centimetri de polistiren expandat grafitat, plus încă 10 cm am estimat eu de spumă poliuretanică aplicată mecanizat, ne-ar duce undeva în 0,12 W pe metru pătrat Kelvin coeficientul de transfer. Deci suntem într-o zonă confortabilă, unde nu putem avea mari surprize, având în vedere și celelalte componente și condiții puse de standardul definit de Passive House Institute vor fi îndeplinite. Adică cu aceste 3 materiale pentru izolația termică obținem o izolație termică performantă, în primul rând, dar și continuă și atingem astfel al doilea principiu, eliminarea punților termice din proiectare și din execuție prin această izolație continuă și performantă. Deci atingem și al doilea principiu, eliminarea zero punți termice. Da. Și ne ajută și la partea de etanșeitate a casei, deoarece betonul din componența structurii este un material airtight, adică etanș, care nu permite transferuri nedorite de aer. Adică nu trebuie să respire casa, așa cum mulți folcloriști de pe Facebook ne spun că casele trebuie observat în comentarii că casele trebuie să respire. Nu, casele nu trebuie să respire, indiferent dacă sunt din lemn, din metal, din zidărie sau din diafragmă, din beton armat. Ele trebuie să fie etanșe, pentru că... Pot să vă întreb ceva? Dacă respiră, înseamnă că sunt șanse mai mari să se facă igrasie în casă sau... Aveți pierderi mai mari de căldură, de energie din casă și există chiar posibilitatea să apară condens și să se formeze acea igrasie sau alte neplăceri să creeze. Dar, în primul rând, concură foarte mult la economia de energie. Ok. Deci, pentru că se vor face... Foarte important. Este foarte important și o condiție care este eliminatorie pentru o casă, dacă nu îndeplinește, dacă nu trece testele de etanșeitate Blauer-Dor, prin care trebuie să se demonstreze că avem sub 0,6 schimburi orare transferul de aer interior-exterior. Însă, din experiența noastră, le trecem ușor pentru că avem avantajul pe care îl oferă structura din beton armat. Bineînțeles, aici vom avea și o zonă un pic mai dificilă, unde trebuie să montăm membrana barieră de vapori la acoperiș, la mansard. Însă, nici aceea nu considerăm că va ridica probleme majore. Deci, vom îndeplini în principiu condiția, dar revenim la momentul respectiv. Sigur. Bun. Ideea de bază pentru a îndeplini aceste condiții, așa cum vă spuneam, izolația performantă continuă, lipsa punților termice, etanșeitatea. Și mai sunt încă 2 componente. Ventilația cu recuperare de căldură, pe care de preferat să alegeți o centrală de ventilație care să fie certificată ca și componentă pentru casă pasivă, ca și izodom. Eu consider, ca și consultant certificat, consider că
se obține mai sigur o casă pasivă în momentul în care toate componentele principale pe care le folosesc acolo au deja certificare de la Passive House Institute. Sunt testate, calitatea e testată, iar banii pe care îi plătiți pe aceste componente sunt investiți corect. Deci, recomand ventilație cu recuperare de căldură centralizată, cu certificare. Noi, așa cum v-am spus, colaborăm foarte bine cu A3 și am mai realizat, mai avem case pasive în curs de certificare tot cu acest pachet. Și, nu în ultimul rând, o altă condiție importantă sunt ferestrele. Da. Așa cum vedeți în spate acolo, de preferat... Sperăm că se vede pe da, filmuleț. de preferat Dacă la nu, fel... o să vadă la noi da. pe YouTube. Exact. Dacă de preferat să fie tot așa o ferestră cu certificare și pe asta mergem pe pachetul de la Barrier, care folosește Rehau PHZ 100, care la rândul lor au certificare de componente pentru casă pasivă. Da. Și ferestrele și ventilația cu recuperare de căldură sunt componente foarte complexe și dacă la izolațiile termice este mai ușor de obținut și de verificat sau la producători sau la institute care au făcut teste, coeficientul de transfer termic pentru polistiren se știe, este undeva în zona de 0,030-0,032 lambda. Pentru ferestre și pentru ventilație cu recuperare de căldură, fiind o componentă foarte complexă, riscul de a avea probleme cu e mai complicat ea, da, este mai mare. De aceea, în momentul în care avem certificare și calitatea este garantată. Bineînțeles, nu în ultimul rând, și montajul este foarte important, însă, deși față de o construcție clasică, să zicem că costul de 381 de euro pe metru pătrat, cu TVA inclus și manoperă, poate părea un pic mai mare decât o construcție clasică la roșu. Trebuie ținut cont că aveți deja și izolația termică montată, integral la fundație, pereți și acoperiș. Da. Iar în continuare, eu zic că se vor vedea avantajele sistemului în ceea ce privește costurile, pentru că, de exemplu, pentru ferestre nu avem nevoie de montaj cu precadre, Da. ceea ce economisește câteva mii de euro bune, care înseamnă precadru, adeziv, holșuruburi, manoperă, etanșeizarea acelui precadru pe așa noi structură. Le montăm în zona de izolație termică, adică în afara structurii, conform recomandărilor Passive House Institute. Da. Se montează cu membrane bariere de vapor. Da. La interior, la exterior nu este un must, dar sunt bune și acele membrane antivânt, antiploaie. Și bineînțeles cu prinderi mecanice, acei conectori din metal. Ok. Ca să poată fi fixate în structura de beton. În continuare... O să arăt eu cum se montează și pe parcurs, la un episod viitor. Da. Din păcate nu putem să facem 50 sau 100 de episoade așa cum fac alții, pe alte tehnologii. Putem să facem o serie cu ceva interesant, că sunt câteva lucruri de spus și... Da. Probabil nu v-am subliniat la început, am trecut ceva mai repede. Deci pe lângă certificările de la Passive House Institute, conform normativelor din România, conform legislației din România, pe lângă, bine, trebuie să menționăm că
aveți toate documentele, adică autorizația de construcție obținută, aveți angajat diriginte de șantier, deci nu recomandăm să se construiască fiecare după capul lui. Fără, da? Pentru că, deși în România sunt mulți care se pricep la fotbal, politică și construcții, mai ales la construcții, în acel moment noi nu mai suntem pe acel șantier, este treaba clientului, dar noi nu participăm la construirea unor locuințe care nu îndeplinesc cel puțin condițiile de bază din legislație. Da. Adică autorizare, declararea șantierului, angajarea unui diriginte de șantier și tot așa. În ceea ce privește materialele, poate am trecut un pic mai repede, cum spuneam la început, când ne-am cunoscut, însă acestea, cum v-am spus atunci, trebuie să aibă fiecare certificat de conformitate și declarația de performanță, ceea ce pentru Izodom avem și declarație de conformitate și certificatul de performanță. Da, o să le punem și pe mai avem în plus și o certificare ETA la nivel european. Da, o să care și lumea pe YouTube. Da, care deși este mai mult un certificat de calitate la nivel european pentru a putea importa și a exporta în țările europene materialele care sunt menționate în aceste certificate. Da. Iar ține loc de acel marcaj CE pentru a se putea exporta, importa aceste materiale. Deși noi le producem, firma mamă din Polonia, Izodom Polonia, le produce la Cluj aici pentru noi, avem acest certificat care acoperă și legislația românească. Având un certificat european, acesta este preluat automat și de către legislația din România. Deși mai sunt unii specialiști care cer tot felul de certificări, de teste de la INCERC sau de la alții, nu. Acesta este peste legislația din România și trebuie tratat ca atare, adică preluat în țara respectivă. Și ce trebuie să mai subliniem, tehnologia Izodom nu aduce modificări sau nu are cerințe speciale în ceea ce privește execuția unei case pe această structură cu diafragmă din beton armat. Noi am adaptat tehnologia la cerințele legislative din România, adică armăturile se leagă conform normativelor, toate armăturile se montează conform proiectului, betonul se toarnă în aceste cofraje izolatoare și se vibrează conform acelor normativ. Deci, în principiu, cei care proiectează și care au grijă de lucrurile acestea trebuie să gândească totul conform normativelor. Nu este nimic special pe care trebuie să-l facă sau să evite cumva vreo cerință din normativ. Noi oferim doar cofrajele, așa cum DOCA oferă cofrajele din lemn care sunt inițial montate, dar apoi sunt scoase. Acestea rămân, joacă rolul de cofraje inițial și după aceea de izolație termică. Dar sunt un fel de cofraje pierdute. Deci, principiul de bază e pornit tot de la începutului cu fier și beton, doar că s-a pus în plus izolația. Da, o structură durabilă în timp, care nu necesită, spre deosebire de alte tehnologii de construire, nu necesită întreținere. Da. Adică o faceți odată pentru totdeauna. Nu mai trebuie să verificați dacă n-a putrezit ceva, dacă se întâmplă alte lucruri. Și, bineînțeles, nu este o tehnologie perfectă. Orice structură alegeți,
aceasta are avantaje și dezavantaje. Da. Eu am ales să construiesc case pasive cu izodom pentru că eu consider că ne oferă cele mai mari avantaje și foarte puține compromisuri, dezavantaje. Adică este o structură rezistentă la seism, este un cub, asta că tot întreba toată lumea de rezistență la seism pe internet. Este un cub gol din beton și indiferent de intensitatea cutremurului, în principiu nu va avea de suferit. Oricum, nicio construcție din România, dacă este proiectată și executată corect, nu ar trebui să aibă de suferit la cutremur. Însă, acolo veți avea efectiv 2 etaje de bloc comunist puse pe sol. Dacă rezistă un bloc de 10-20 de etaje din beton armat, nu văd de ce n-ar rezista foarte bine și o locuință cu 2 nivele. După aceea, la foc, iarăși, se comportă foarte bine, având beton armat, polistirenul este ignifugat, deși este clasă E, el arde, se topește, însă doar în prezența flăcării. În momentul în care se îndepărtează flacăra, se stinge. Oricum, trebuie să aveți în vedere că într-o locuință nu izolația termică reprezintă combustibilul pentru foc, ci mobilierul din interior. Da. Avem mult plastic, lemn, care, din păcate, concură și nu este recomandat nici să fie ignifugat, pentru că aceste substanțe nu sunt chiar... Am observat că multă lume își face griji, dar ia foc casa, păi pentru început o să ia foc ceva înăuntru. Deci exact. clar o să-ți ia foc mobil, o Nu să-ți e ia foc bine, canapeaua da. și de acolo... Nu este bine să fie acolo în momentul în care... Dar ideea este că, deși există riscul, deși poate să ardă foarte bine mobilierul din interior, ideea este că șansele să rămână în picioare sunt mult mai mari decât la alt tip de construcții. Cele pe metal, de exemplu, fiind cele mai afectate de foc. Metalul, fiind un bun conducător de căldură, se înmoaie și colapsează construcția. Însă aici arde mobilierul, se poate topi în ultima instanță polistirenul de la interior, însă dar la beton se oprește. La beton se oprește, da. Diafragma de beton de 15 cm are o rezistență de 120 de minute la foc, conform normativelor. Vor veni pompierii în 120 de minute. Să sperăm în primul rând că nu se întâmplă lucrul acesta. Oricum, în orice locuință, deși toată lumea își face griji și deși este o construcție cu risc mic de incendiu, mai ales locuințele individuale, așa cum este a dumneavoastră, eu consider că este util să aveți în casă un instinctor pe care să puteți pune mâna, pentru că... nu știu ce se poate întâmpla. Da. Mai uităm uleiul pe aragaz, se poate aprinde. Nu mai zicem de copii mici. Nu mai zicem de copii mici, bateriile laptopurilor se pot autoaprinde. Da. Foarte rar se întâmplă lucrurile astea, dar e bine să avem pe ce să punem mâna. Exact, și peste uleiul care s-a aprins pe aragaz să nu aruncăm cu apă, pentru că ar trebui să fie și asta. se întâmplă o tragedie. Cum ești obligat în mașină să ai extintor, da. ai putea să ieși la casă. Nu cred că îți face rău. Este o măsură de siguranță mai potrivită decât să ne gândim cum să ignifugăm diverse lucruri sau izolația sau alte lucruri de genul acesta suplimentar. Bineînțeles, se poate acoperi nu doar cu gips carton clasic, alb, se poate folosi și cel cu rezistent la foc, iar pentru boi cel verde. Însă, chiar dacă ajunge umiditatea, de exemplu, în zona de izolație termică, aceasta nu are de suferit pentru că polistirenul este inert la acțiunea apei. Este permeabil la vapori, deci nu este un deci schimbăm doar plastic. gipsul.
Dacă este o problemă, schimbăm gipsul, izolația e Exact. funcțională. Structura rămâne în picioare, izolația rămâne intactă dacă veți avea o inundație, acesta fiind al treilea capitol de riscuri dintr-o locuință și care se întâmplă cel mai des. Inundația de la interior. Din cauza faptului că nu schimbăm racordurile de la baie, de la bucătărie, acelea cedează la un moment dat, iar legea lui Murphy spune că cedează atunci când nu sunteți acasă. Da, ca de Și găsiți casa plină de apă. Alte structuri au de suferit din cauza apei, aceasta nu are nicio problemă, se scoate parchetul, se înlocuiește, se lasă usuce, se înlocuiește parchetul și casa este ca nouă. Cum vă spuneam, deci pe lângă materialele Isodom, care au, pe lângă certificatele necesare cerute de legislația din România, aveți și certificarea ETA europeană. Pentru polistirenul, pentru izolația termică de la fundație, unde am folosit Vreotel, GIAS, la fel aveți aici o fișă tehnică unde avem rezistența la compresiune care este mai mare sau egală cu 400 de kPa, adică 400 de tone pe metru pătrat. Casa dumneavoastră va ajunge undeva la 3 tone, 40 de tone pe metru pătrat, casa noastră va ajunge undeva la 3-4 tone pe metru pătrat. Deci ne-am lămurit și cu asta. Da. Polistirenul din fundație o să țină casa. O să țină casa, da, și va face și treaba ca și izolator termic, având aici o conductivitate termică lambda declarată de către producător de 0,0297, adică 0,03. Noi am luat-o în calcul în PHPP la 0,032 ca să avem o marjă de siguranță. Și în ultimul rând, polistirenul de la Acoperiș, da, care are la fel fișă tehnică și declarație de performanță, este produs la Hirsch, Orosel, și are și el o conductivitate termică lambda declarată de 0,030 și l-am luat la fel pentru siguranță cu 0,032. Da, ca să nu avem surprize în final, în PHPP. Da. Deci aveți aici și aceste documente care sunt cerute de legislația din România. Le mai aveți pentru Cartea Construcției și pe cele de la betoane. Da. Certificatele și avizele de însoțire a Murphy. Și în ceea ce privește structura, cam aici suntem. Urmează celelalte etape și să vedem unde anume suntem. Bineînțeles, vom continua și cu partea de casă pasivă. Cum vă spuneam, ceea ce mai avem de făcut, montaj ferestre, iar aici aveți o simulare a montajului ferestrei de la exterior în interior. Montajul, cum am spus, se face în zona de izolație termică exterioară și în principiu este un montaj la fel cu 0 punți termice, ceea ce este foarte important. Simularea este făcută de către Vlad Ciobanu de la ZECAP, ca să nu ne asumăm merite pe care nu le avem, pentru casa pasivă de la Autopen. Pe care m-am îndrăgostit eu prima dată când am fost să văd. Și v-a convins și beneficiarul că este tot în aceeași perioadă, tot prin ianuarie, cred că, dacă nu mă înșel. Și în ultimul rând, trebuie să mai prevedem niște umbriri, care la fel vor fi calculate pentru ferestre.
mai ales ferestrele pe care le avem pe sud. Oricum, pe partea de est o să aveți acea terasă, deci avem deja o umbrire acolo. Poate mai mult decât ne dorim, dar vom avea și soare pentru că în momentul în care la prânz în principiu vom avea câștig de energie pe acolo. Pe acolo, da, putem și asta, însă costă mai mult. Iar pe partea de sud, cele câteva ferestre trebuie umbrite orizontal cu o copertină sau cu o pergolă, de preferat o umbrire fixă, nu jaluzele exterioare, rulouri exterioare, pentru că acestea, deși ne ajută la obținerea unei case pasive, în practică nu prea sunt utilizate. Recunosc că nu ne gândeam la rulouri, ci o pergolă, ceva care să acopere zona de intrare, ca e zona noastră de sud, și ar acoperi și partea ferestrelor. În momentul în care aveți o fereastră, o zonă vitrată, nu este de dorit ca să o blocați cu un material opac. Dar, vedem, găsim soluții și la momentul respectiv. Să ajungem acolo. Da, deci eu zic că ne-am îndeplinit oarecum promisiunile, adică suntem în costurile estimate de 219 euro pe metru pătrat, plus TVA, pentru materialele structurii și plus manoperă și alte lucrări mărunte și materiale mărunte, ajungem la 381 de euro pe metru pătrat. Deci, într-un final, prețul de construcție cu tot cu structura acoperișului, 382 de euro pe metru pătrat. Asta e prețul la care am ajuns noi. Eu zic că este bine. Acum depinde de fiecare. Pentru o casă clasică poate este un pic mult, dar dacă nu știu ce se construiește corect, conform proiectului. Eu spun din fapt real că am vecini care în același timp cu mine își construiesc case clasice și cu care, ca orice om, mai stai de vorbă, câte a costat pe tine, câte a costat. Am un vecin care e chiar la acoperiș, exact, care e chiar la acoperiș la fel ca și noi. Și asta e suma la care a ajuns și el. Cu o casă clasică pe parter, ceva mai mică decât a noastră. Adică, în momentul în care îți dorești performanță, nu neapărat de top, cum se vrea aici, adică casă pasivă, dar în momentul în care îți dorești o casă bine izolată, eficientă energetic, unde viitoarele costuri pentru energie să nu fie exagerate, trebuie să investești un pic mai mulți bani, adică nu trebuie să te oprești doar la structură și după aceea văd eu ce punem pe acolo. Din păcate, în România încă multe persoane, mulți doritori de case discută și se gândesc doar la izolarea pereților. Da. Fără să se gândească la acoperiș, fără și la fundație, care reprezintă ambele adunate undeva la 60% din suprafața opacă, care și aceea ar trebui izolată și ar trebui să ne gândim la ea. Da. Dacă poate părea ok o zidărie de 30 de centimetri, indiferent că e BCA sau poroterm, cărămidă, plus o izolație de 15-20 de centimetri la exterior, deși puțină lume am văzut să pună 20 de centimetri la exterior, indiferent de natura ei, că e polistiren, că e vată minerală, toate izolațiile sunt bune dacă sunt montate corect. Este ok sandwich-ul ăsta de perete, zidărie plus 15 cm la exterior de izolație termică. Însă problema la o casă pe zidărie este că în România avem nevoie și de structură din beton. Adică sunt aproximativ 30% din fațade, unde vom avea doar beton plus acei 15 cm de izolație care nu sunt suficienți. Da. Și acolo se pierde foarte mult și de aceea o casă pasivă clasică este de obicei mai scumpă decât funcționează totul. Dar n-am vorbit degeaba. Să luăm de la început. Te treceam un pic de timp pe aici. Și după aceea vin
dacă ați văzut pe Facebook, acum e sezon de aoleu, Așa. am umiditate pe pereți. Da. În zona de îmbinare pe parter, de îmbinare a plăcii cu peretele, Da. în zona colțurilor sau în zona de îmbinare a plăcii peste nivel cu peretele. Da. Unde acolo partea superioară a zidului nu se izolează deloc, am izolația frumos pe fațadă, iar acolo nu se întâmplă nimic, este direct acoperișul. Iar la fundație și aceasta este prost izolată. Deci este posibil să pară un pic mai scump decât o construcție clasică, dar oferind o izolație performantă. Deci banii aceștia s-au investit mare parte din ei în izolație. Trebuie să mai menționăm, sau mă rog, să-mi confirmați că nu ați avut pierderi de materiale pe șantier. Nu am avut. Ceea ce a însemnat că toate materiale, toți banii pe care i-ați investit în materiale sunt în casă, în structura și în izolația casei, nu într-un morman de gunoi pe care trebuie să-l evacuați ulterior. Cred că am câțiva saci de gunoi puși deoparte, că nu știu când să chem pubela aia uriașă să-mi vină, că nu prea am mare lucruri de aruncat. Am păstrat, recunosc, niște bucățele pe aici pe acolo de polistiren din care vreau să-i fac fiicei mele un castel. Așa. Va fi o prințesă în Castel Izodom. Izodom. Să fie cel mai fericit copil. Și ce mai am pe acolo? Un pic de fier rămas pe aici pe acolo. La nerămasă, ăla va fi pentru terasă. Da, sper să-l folosesc la Acela se terasă folosește la și terasă. cam asta e. În rest, acum când m-am dus pe teren, acum o săptămână, vreau să zic că părea mare terenul. Până acum că erau toate aglomerate acolo Erau și toate materialele, materialele aduse, acum mi se pare că am mult de muncă la grădină. Mai faceți rost de niște gunoi de pe la vecini. Cine are materiale de construcții de aruncat să le depoziteze la dumneavoastră. Da, deci nu aruncați la noi. Că nu vrem curățenii. Dar, da. Da, deci zero pierderi de materiale. Construcția nu a fost greu de urmărit și de supravegheat. Chiar mi-a făcut plăcere să pentru că e totul simplu. Este Lego. Da. Dacă v-ați jucat cu Lego în copilărie, acum puteți să vă dați doctoratul. Da, păi mă joc și acum cu fiica, că și ea face căsuțe. Cred că o să o punem și pe ea să-și construiască din Izodom ceva. O facem promoter Izodom. Da, cam atât până aici. Cum v-am spus la început, nu prea avem multe de spus despre Izodom, nu avem de făcut 100 de episoade, nu avem de analizat. Ideea este că am plecat la drum cu această tehnologie, dorim să oferim cel mai mic preț, însă o calitate superioară certificată. În ideea în care cele 3 componente, Izodom, a treia și barier, au certificare de componente pentru casă pasivă. Eu sunt consultant certificat la Passive House Institute. Serviciile mele le ofer momentan gratuit, probabil la un moment dat nu vor mai fi, dacă ne aglomerăm foarte tare, în ideea de a oferi această calitate la cel mai mic preț, având în vedere că dacă ați intrat pe site-ul Passive House Institute, da. M-am uitat chiar ieri, am mai crescut cu o casă și avem 17 case certificate oficial. Mai sunt câteva care sunt doar documentate. Și o să mai urmeze. Să sperăm că mai urmează, da. De ce nu? Uneori sperie nu doar costurile mari de execuție, așa cum sunt prezentate pe alte tehnologii, însă sperie și costurile acestei consultanțe certificate, da. Însă nu vreau să-mi blamez colegii, pentru că în cazul unei case clasice chiar au de muncă acolo, adică ar, după părerea mea, ar trebui să doarmă pe șantier ca să reușească să obțină o casă pasivă pe o tehnologie clasică. Deci fiind un pic mai mult, mai simplu. Cam atât. Deci cam asta a fost și cu costurile, nu? Multă lume întreabă pe YouTube
cât costă o componentă izodom. Și Este bine să... calculul se face bine măcar să ne pe dea baza unui proiect. Să ne dea un proiect, chiar dacă nu este un proiect al lor personal, făcut special pentru ceea ce își doresc ei, pot alege un proiect de pe internet. Da. Condițiile minime sunt să aibă dimensiuni exterioare, înălțimea fiecărui nivel și dimensiunile golurilor, ale ferestrelor și ale ușilor. Ne pot trimite sau pe WhatsApp sau pe adresa de e-mail linkul sau acest proiect și putem face un calcul estimativ așa cum v-am făcut dumneavoastră pentru Păi așa am procedat și noi. Am pornit de la pentru un contract. proiect Da. de bază și Da, este de acolo am continuat. din ceea Dar ce am asta e ideea. Nu se vinde la bucată, că nu ai ce să faci în principiu se cu o vinde și la bucată. bucată. Și Dacă cineva își dorește o bucată sau... Dar e bine să facem noi aceste calcule, ca să nu, pentru că sunt mai multe componente Asta izodom și trebuie văzut în funcție de fiecare proiect ce anume se folosește acolo. Însă pe oferta respectivă ei pot vedea și prețul unitar pentru fiecare tip de element în parte și mai mult decât atât pot să și verifice suficiența acestor elemente. Le putem explica cum să fac asta, pentru că e matematică totul. Și pe deasupra, în calcul este băgat și calcul pentru materiale adiționale. Estimat la un preț mediu de aici de pe București pentru beton, armaturi, lemn. Acum, pe de altă parte, depinde de fiecare în ce zonă își construiește. Da, depinde de studiul geotehnic, de condițiile în care construiește. Pot varia un pic, poate varia prețul la beton, de exemplu, în funcție de distanța de la care vine. Distanță și firma. Și firma, da. Eu am stat foarte mult pe telefoane pentru diverse materiale și am observat că cel puțin la beton, dacă nu stai să dai telefoane, sunt diferențe de cel puțin 100 și ceva de lei pe metru cub. Da. Adică diferențe foarte mari. Dacă nu te apuci să cauți și să te interesezi și să suni, să vezi pentru zona respectivă. Trebuie un pic negociat, să aveți pompa inclusă, să aveți transportul inclus, pentru că unii vin cu prețuri mici, dar în momentul în care adaugă celelalte servicii, deja crește prețul. Bine, e valabil și pentru celelalte materiale. Diferă în funcție de zonă, de magazin, de... Exact. Însă, până la urmă, e afacerea lor, sunt prețurile lor, ei decid. Și tu hotărăști de unde ți mai bine să cumperi până la urmă. Exact. Era o vorbă că nu e fraier cine cere, e fraier cine plătește. Da. Exact. Dar asta încercăm să oferim, transparență și să puteți controla prețul și calitatea materialului. Eu oricum am luat-o și altfel când am făcut calculul pentru locuință și am în felul următor. Dacă un apartament cu 3 camere, domnul Valentin, mă costă 150.000 de euro, cam așa sunt prețurile unde mi-aș dori eu și nu în mijlocul Bucureștiului, la periferie, dar într-un bloc nou, într-adevăr. Și sunt în jur de 130 ceva de mii de euro, plus TVA, apartamente de maxim 90 de metri pătrați. Dacă apartamentul ăla pe mine mă costă 150.000 de euro, să fac o casă cu 150.000 de euro, de 200 de metri pătrați, mi se pare mult? Nu, dar toată lumea vrea ieftin. Da, și noi am vrut ieftin și sper să nu ajungem, și nu cred că o să ajungem la 150.000 de euro, dar eu cumva am luat-o și în felul ăsta. Că da, toată lumea vrea să-și facă cu 50.000 de euro, dar e foarte greu, adică doar să lucreze mama cu tata, cu fratele, să pună fiecare mână. Trebuie să ținem cont că 150.000 de euro s-ar referi la suprafața de 208 metri pătrați. Pentru un apartament de 3 camere... Are, hai să zic, maxim jumătate, 90 de metri pătrați. Atâta sunt apartamentele la care m-am uitat eu. Exact. Bine, intervine și marja de profit a dezvoltatorului, intervine și terenul, branșamente și alte lucruri. Deci noi nu am pus aici terenul pe care l-ați achiziționat în trecut, ca să fim corecți până la capăt. Însă, pentru că spuneați mai devreme de cât costă
și nu pe bucată, ci pe proiect. Noi venim în ultimul timp și în ajutorul beneficiarilor, adică nu ținem neapărat să câștigăm clientul și să-i vindem ceva. Da. Îi oferim informații în ceea ce privește și cât l-ar costa această structură izolată. Da. La standard de casă pasivă, din păcate, noi oferim doar standardul ăsta. Nu putem mai jos. Da, bine, oricum, nu toată lumea e de acord să-și... Nu e obligație să certifice casa. Asta Însă e. noi obținem standard această Involuntar. calitate. Da, exact. Și îi putem ajuta cu aceste calcule estimative pentru a-și putea seta, aș putea stabili cam care va fi mărimea casei, Da. în funcție de bugetul fiecăruia, Exact, sau cât exact. de mare trebuie să fie bugetul pentru casa pe care și-o doresc. Pentru că au ajuns la noi, de exemplu, clienți cu proiectul deja gata Da. și în momentul în care i-am făcut calculul estimativ, ce să vezi, a fost mai mult decât și a ajuns la noi pentru că și pe alte tehnologii i s-au dat niște costuri mari. Da. Dacă cel care ofertează este corect. Dar noi îi putem ajuta de la început să-și seteze visul, Targetul. să-și seteze visul în funcție de posibilități. Deci nu să meargă la arhitect în primă fază și să constate acolo, după ce arhitectul a lucrat o variantă, 2, 3, Da. a terminat proiectul, a obținut poate și autorizația și după aceea să meargă la furnizor sau la constructor și să constate că nu se încadrează în buget. Bine că știți că și noi, bine, nu terminasem proiectul, dar la fel. Hai să ne mai facem 1 metru cu peretele. Facem și un calcul izodom, să vedem cât ne mai costă. Și asta, la ce suprafață este și casa și se simt diferențele. Da. Cât vrei să faci mai mult și mai mare și La fel, mai complicat, cu atât cresc la și fel costurile. cum v-am spus de la început, contează foarte mult și tipul casei, modelul. Da, în da, momentul da, în da. care te joci un pic cu arhitectura și ieși în consolă și faci... Se creează punți termice. Se creează punți termice, dar și costurile sunt mai Da. mari, pentru că structura trebuie... Izolată. Armăturile sunt ceva mai... o cantitate mai mare de armare Da. în momentul în care fac o consolă decât la o construcție compactă. Iar faptul că ați ales varianta parter plus mansardă, iarăși oferă un buget mai redus, pentru că doar pe parter este mai scumpă, pentru că fundația este mai mare, acoperișul este mai mare, rezultă și acel pod care este un spațiu închis între materiale, care costă bani, Da. în final. Și iarăși modelul parter plus etaj este mai costisitor, deoarece am pereții mai înalți, plus încă o placă eventual sau un planșeu din lemn, plus iarăși un pod. Sau o terasă care nu este nici aia scumpă, modelul mediteranean, dar care și astea pot crea probleme în timp din cauza fenomenului de îngheț-dezgheț. Da. Deci trebuie setat de la început ceea ce aveți nevoie, putem ajuta în aceste calcule ca să se ia o decizie corectă de la început. Da. Să nu aibă beneficiarul, viitorul beneficiar al acelei case, să aibă surpriza că a ajuns la jumătate și a terminat banii. Da. Poate încântă alte tehnologii cu prețuri mici, dar pe zidărie, de exemplu, de la structură, în momentul în care am o casă la roșu, Da. ca să o aduc la cheie, se înmulțește cu 3, adică mai plătesc de încă 2 ori banii ca să izolez termic, instalații, finisaje și toate pe acolo. În cazul construcției pe izodom, așa cum este casa aici, Da. este undeva ori 2 doar. Adică încă o dată suma aceasta, undeva la încă 300 și ceva de euro. Deci cam acolo sunt calculele. Asta fără
să facem compromisuri. Dacă se fac compromisuri, adică nu izolăm fundația, nu izolăm acoperișul, facem doar o construcție. Da. Dar dacă vorbim de eficiență energetică, deja costurile cam astea sunt și pentru o casă clasică. Se poate testa, sau mă rog, au testat vecinii dumneavoastră, da. Nici nu mai vorbesc cu ei. Și vă țin la curent. E bine să... Da, păi eram și eu curioasă să văd ce fac eu mai mult decât el. Sau pe ce plătesc eu mai mult decât el, sau pe ce plătește el mai mult decât mine. Și ați constatat că nu plătiți. Și am constatat că nu, da. În plus, Tot, însă, deja sunteți mai departe decât ei. Da, pentru că aveți și izolație, așa, aveți da, izolație... Bine, el are pereți interior, eu nu i-am. Dar eu am izolația, el nu are. Îi rezolvăm și pe aceea cu Asta costuri e. minime, da. Da. În regulă. Deci cam asta e pe ziua de astăzi cu costurile. Cam asta, da. Și atunci rămâne să ne auzim data viitoare pentru încă un episod. Probabil legat de Ferestre, învelitoare. Sigilarea, învelitoarea, Întâi. Trebuie să-i punem etanșeizarea învelitoare mansardei, da. Mai avem să de facem lucru. o serie frumoasă. Mai avem de Cel lucru puțin, anul ăsta. cel puțin pentru lucrările astea pentru casă pasivă. După aceea veți avea mai multe povesti probabil la finisaje, Da, la alte acolo, astea acolo o să pun și eu mâna mai mult la lucruri treabă. care mie nu-mi plac. Finisajele nu-mi plac. Nu, e bătaie mare de cap. Mie cred că asta îmi place. Da, Cred că asta o să-mi placă. O să mă mut acolo pe șantier să fac treaba. Și cred că cam asta. Nu? Spor la treabă în continuare. Mulțumim, să fie, să meargă lucrurile bine și repede și până anul viitor de Crăciun să ne mutăm. Așa sper. De ce Anul nu? ăsta, pardon. Și A trecut anul deja. da, a trecut anul, am și uitat. Nici nu ne-am prezentat de la bun început. Suntem începători, necunoscători. Da, nu suntem vedete Da. pe Dar YouTube. cu toate astea l-am avut astăzi alături de noi pe domnul Valentin Zaharia, consultant certificat Passive House și persoana care ne-a ajutat cel mai mult și pe care am stresat-o și am zăpăcit-o un an întreg. Așa, și eu sunt Roxana Roșescu cu Căsuța Magică. Sper că v-a plăcut și episodul de astăzi și ne vedem data viitoare cu noi informații despre ce mai facem pe șantierul nostru. Vă pup, dragilor, și o zi frumoasă să aveți! Da, de vedere.